Nici o masă fără pește, nu chiar așa, dar e bine să consumăm din când în când și pește. După cum vedeți, am aici doi pești adevărați de calibru mediu, două dorade, foarte delicioase pentru cei care nu le place peștele. În general, dorada este mult mai ușor de introdus în alimentație pentru că are un gust foarte delicios. Și cel mai important aspect poate e că nu are spini cum are peștele nostru autohton. Dorada este din Marea Mediterană și e o vedetă a dietei mediteraniene. Ingredientele le găsești în descriere. Voi face un fileu de doradă cu o salată multicoloră. Hai să ne apucăm de gătit. În ceea ce privește filetarea, m-a învățat Paul o schemă, vreau să văd dacă iese. Așa. Așa. Îndepărtez capul. Mă ajută forța fizică. Acum pe șira spinării. Atenție la dește, da? Ușor. Crestez, așa, până în coadă. Cuțitul e foarte ascuțit. Gata! Ia uite. Frumos, elegant. Primul meu file. Nu-i primul de la filmat. Celălalt a ieșit nu așa bune pentru filmat. Mai are aici câteva oscioare, dacă vreți le puteți îndepărta, dacă nu le îndepărtați atunci în farfurie, depinde. Mă bucur că am lăsat suficientă carne și pentru pisici. O să se bucure pisicile de talentul meu, între ghilimele, de a fileta. Vom îndepărta partea asta mai negricioasă. Așa, facem curățenie. Dorada este un pește foarte sănătos, bogat ca toți peștii de altfel în fosfor. Hrana de origine marină, cum e peștele, conține o cantitate importantă de iod. Alimentele crescute pe uscat conțin o cantitate mică de iod și de aceea e bine să consumăm alimente crescute în mare din când în când pentru sănătatea tiroidei. De asemenea, peștele conține și o cantitate bună de zinc, important pentru fertilitate, pentru imunitate. Dorada este un pește nu foarte gras, dar conține acizi grași esențiali omega-3 într-o cantitate ok. N-am să scot chiar și ultimele spinișoare pentru că am mâini și dinți, dar dacă vă pricepeți și aveți răbdare, puteți să le scoateți. Acum îl voi cresta așa puțin, dar atenție, nu trecem în partea cealaltă. Peștele conține și o cantitate bună de vitamina B6, important pentru scăderea inflamației. Deci dacă aveți probleme articulare, un consum regulat de pește v-ar putea ameliora problemele. Facem aceste crestături pentru ca să intre mai ușor condimentele și să se gătească mai uniform, pentru ca peștele nostru să aibă gust. De multe ori copiii mai ales, copiilor nu le place peștele, probabil pentru că nu este gătit cum trebuie. Dacă știm să-l gătim, orice poate să aibă și gust. Voi folosi o hârtie de copt, pentru că vreau să gătesc acest pește înăbușit, gătit, nu prăjit. Punem ulei de măsline, așa, cam 20 de ml, apoi sare și piper, câte o linguriță, așa, pregătim terenul, patul pe care se va așeza fileul de doradă, piper, așezăm câteva crenguțe de cimbru lămâios din grădină de la șef Paul, chiar au și aromă de lămâie și vom folosi bineînțeles și lămâie. Feliuțe de lămâie le așezăm așa pe toată suprafața și cu ajutorul lămâiei distribuie aici tigaie, sarea și piperul. Acum iau fileul de doradă și îl așez cu porțiunea, cu pielea în sus. Așa. Facem spațiu pentru toate cele 4 bucăți. Și au încăput perfect. Deasupra mai punem puțin ulei. Așa. Din nou sare. Și din nou piper.
Arunc și câteva fire de pătrunjel proaspăt. Așa mi-a zis șef Paul să le arunc. Așa, împăturim așa colțurile, ca pe o plăcintă poale în brâu. Așa, și continuăm să sigilăm așa frumos. După cum v-am spus și cu alte ocazii, e bine să gătim în ulei de măsline și nu să prăjim. Uleiul de măsline nu este atât de bun pentru prăjit, nu este atât de rezistent la temperaturi înalte, are un punct de fumegare mult mai jos decât uleiul de floarea soarelui. Oricum prăjeala nu e bună în sine și vreau să vă arăt cum se poate găti un pește, nu doar prăjit în ulei de floarea soarelui și în porumb. Pun capacul și las la foc mic în jur de 10 minute. Cât peștele își vede de treaba lui, hai să mă ocup rapid de sălățică. O să fac o sălățică multicoloră, numai bună pentru dietele de slăbit și pentru a avea un aport de vitamine, de minerale proaspete. Să nu credeți că dacă vedeți pe canalul meu doar sălățică, eu mănânc doar salată, însă cei care mă urmăresc, majoritatea aveți probleme cu greutatea și atunci nu o să vă arăt cum mănânc și piure de cartofi, orez. Eu, datorită faptului că fac mult sport, am nevoie și de carbohidrați mai mulți decât arăt în aceste videoclipuri. Deci voi trebuie să adaptați nivelul de calorii. Aceste diete pe care le gătesc pentru voi conțin destul de puține calorii. Pentru slăbit, mai multe legume, cărniță cu moderație și multe fibre. Asta este rețeta foarte simplă. Când facem și sport și avem nevoie de mai multe calorii, introducem în alimentație și mai mulți carbohidrați. Pătrunjelul are o cantitate foarte bună de vitamina C și îl tem cât mai mărunt ca să nu ne rămână între dinți. Vedeți dacă vrem să zâmbim la cameră. Pun aici în bol, frumos. Tăiem și ardeiul. Ardeiul de asemenea are o cantitate foarte bună de vitamina C. Dar pentru cei care au probleme inflamatorii, atenție la pieliță. Pielița și semința ar trebui îndepărtate. Eu nu o îndepărtez. Sunt tot felul de aparate de curățat ardeii cu lamă foarte fină care se poate îndepărta această pieliță, ce cauzează probleme în cazul persoanelor cu intoleranță. Deci dacă cumva vă simțiți rău după ce mâncați ardei, să aveți în vedere acest fapt. Ori eliminați complet, toate că au foarte multe beneficii și n-ar fi de dorit. Multe alimente au și părți bune și părți rele și dacă tot timpul încercăm să evităm alimentele care ne creează probleme, o să vedem că nu mai avem ce mânca. De multe ori oamenii își pun această întrebare: dom'le, aia nu-i bună, aia nu-i bună, aia nu-i bună, noi ce mai mâncăm? Mâncăm de toate câte puțin și vedem care ne creează probleme și rezolvăm cumva în acest fel, prin diversitate, cantitate. Dacă aveți astfel de probleme, puteți să-i coaceți și apoi pielița se îndepărtează foarte, foarte ușor. Finalizăm salata, adăugăm uleiul de măsline extra virgin din Grecia. Voi folosi de data aceasta lămâie. Se poate folosi și oțet. Așa. Țin mâna așa de desubt ca să nu scap sâmburi în salată. Mie îmi place, după cum ați observat, mâncarea să aibă gust destul de acid, pentru că ajută foarte bine la digestie. Puteam să folosesc și un torcător special, dar Paul mi-a zis că așa fac artiștii. Ok? Rodia este foarte bună pentru fertilitate. Are vitamine, minerale. Rodia aduce un plus de savoare salatei, pentru că de multe ori salata poate fi foarte plicticoasă și atunci e bine să o mai îmbunătățim cu rodie, cu mere, cu ananas. Îi dăm un gust așa ușor dulceac și devine mai apetisantă. Ca să nu mai avem nevoie de cartofi prăjiți pentru starea de fericire. Da? Și o salată poate să ne aducă și mai multă fericire, dacă știm cum să o facem. Plus că mai atenuează din gustul acru, în cazul în care nu prea place așa acru. Amestec și cam asta este treaba cu salata. Ia uitați, colorată, frumos, toate culorile astea înseamnă lucruri extraordinare pentru sănătatea noastră. Să mâncăm cât mai colorat. Peștele e gata și acum, surpriză, ia să vedem. Ia să vedem ce e aici. Fraged, gătit. Abia aștept să testez.
Și acum să facem și plating-ul. Peștele arată demențial. E făcut perfect. Așezăm așa frumos aici. Voi lua puțină zeamă și așez așa peste pește. Ce să zicem? Îmi place din ce în ce mai mult acest proiect educațional, în care principalul beneficiar sunt eu. Îmi place. Culorile naturii așa frumos aici, în farfurie. Se bucură și ochii, se bucură și cardiologul nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și mai nou de bucătărie. Mai stoarcem și puțină zeamă de lămâie așa, așa frumos. O dietă mediteraneană care prelungește viața și ne redă vitalitatea și sănătatea. Și acum momentul care îmi place cel mai mult, degustarea. Ia să vedem. Atenție la oase. Știți și voi, peștele și puiul se mănâncă cu mânuța. Wow! Michelin gradul 5, 3, câte stele? Extraordinar. Mamă, dar ce idee bună! Extraordinar! Deci se poate mânca și gustos, și sănătos, și fiert. Demențial. Am uitat de salată. E prea tare peștele. Vedem și salata, dacă am potrivit-o. Am pus cam multă lămâie. Când mai greșesc cu lămâia, mai pun după aia mai multă salată. Că mi-e place salata, mănânc multă. Dar e bună. Deci nu mănânci pește mai bun ca asta la nicio nuntă. Deci nu, e extraordinar. Deci, încercați rețeta asta, așa de simplă. Ați văzut cât de ușor se face și ce aromă și ce ingrediente atât de puține și atât de fain a ieșit. Eu sunt fascinat. Am 10 minute de când mă minunez. Dragilor, aceasta a fost rețeta de astăzi. Eu sunt Cezar, un cardiolog mai nou pasionat și de bucătărie și vă aștept cu următoarele mele videouri. Nu doar despre nutriție, ci și despre multe alte beneficii pentru sănătate. Ne revedem în curând! Mai mărunt cât stă în gât ceapa aia. Așa, mai mărunt. Așa, nu? Dar nu cu lămâie. Dar nu cu lămâie, ok. Băi, dar ce bun e? E bun, nu? De Paul, deci. Deci un geniu. Șef Paul Constantine, talentat.